o adună. Da. Babușcă? Da. A, e vie, mă! Bă, e vie, mă! Nu poți trebuie să le bagi în casă. Asta e setcă, pulă. Da. Setcă, nu mai pare. Păi și aia tot a cui e aia? Nu poate că e viu ăsta. Aia de dincolo e tot asta, mă? Vă trebuie de vreo poză? De filmat puțin. Da. Bă, dar ce mare e, mă, mâncață. Hai că pleacă. Uite, babușcă. Ăla-i carasa acolo, mă? Nu, uite, babușcă. Roșoară, mamă, dar ce frumoasă e mâncață. Aia ce e, caras? Nu, mă, nu, că roșoară e. Bă, dar ce frumoasă. Uite cât sunt săraci, mă. Bă, ești nebun cât pește e, mă, mâncață. Să te în gură să-i sparg. Bă, asta e setcă toată regula, mă, cabra și pula, bă. Ce-a, mă, coaie, ăștia, da, pulică, și trebuie aruncați, mă. Păi eu v-am spus prostii când v-am spus pe site că au băgat ea kilometri. Dar eram singur cu cioarele alea, cu Iveco. Era să fac și singur. Păi dădeai, mă, dădeai la gât, scoteai cuțitul. Da, mă, n-aveam nici măcar un briceac după mine. Două cioare, mai chemam. Ia, mă, ia, arată-o și pe aia. Ia. Ia și pe asta. Păi și ăștia când veneau să scoată? Mai sunt tot oameni prinși. Florea, dă și tu briceagul ăla. Și ăștia când veneau să scoată? Ia, scoate tu asta. Ce panorame de oameni. Bă, dar ce grea e, omul, frate. Mamă, uite pe ăla ce mare, uite și șalul. Asta. Ia și cu ăsta. Ia, mă. Bă, ia uite. Băi, frate, uite câta roșioara de mare. Ăla, undița nu prindeam și noi. Au ce frumuseți de roșoare, mă. Da, o să le. La vânzare avem așa mare. Ia uite ce... La piață, să știi că de aici. În piață, aici. Mă fac să dau la rotativă roșoarele. Bă, care aveți brichetă să-i dăm foc? Am eu cu coala. Am și eu. Asta de obsesie. Ia uite altul, uite acolo, e altul. Mi s-a promis să e un... Da, e unul, dar nu știu ce. Nu e o găleată. Da, dar e și ceva, mai e un pește. Bă, bine că am venit mulți, mă, s-am dat bețele, dar am scos-o. Să vină unul acum să zică, bă, lăsați-mi aia. Ăsta să moară, frate. S-a enervat tot Uite ăia, cred că sunt de pe partea aia. Care roșioare de-asta m-am dus doar în delta. Da, cu aia. Uite bibana. Uite bibanul. Ia uite-le în tine. Cum stai așa? Păi e băgat acum, mă. E băgat acum. Să facă suțe de miniatură în ghiveciul ăsta sparte. Te rog din suflet, dă-n ghiveciul. Nu vorbesc serios, să-ți arăt poze. Nu sparge ghiveciul. Nu, e dă-n ghiveciul. Băi, adunați-vă cât mai mulți, mă, să nu scheme țigane, când bag pula în ei. Să nu cadă în apă, mâncați. Pe unde să vină? Pe pod, pe acolo. Nu mi-a aruncat ghiveciul. De care ghivești? De ol îți trebuie? Da, bă, e spart și e... Cum să spun? Ia să ne pui și pe o poză cu peștele ăsta. Să mă dau și mare că i-am E cocație de plastic. Bă, dar cât o e, mă, mâncați? Băi, Fred, aia vină, mă, vină ca să strâng pe malul ăla. Uite și șalou. Ia să... Hai, scoată-l tu. Bă, dar cât e, mă, de mare? E
Uite ce mare. Asta te dea la televizor, mă. Bine, dai și mie bine. A filmezi? Da. Eu nu trebuie să-l pun în gaida. Șalău moare. Păi ăsta moare imediat. E lemn. Ia-l să-ne, ia-l. Ia-l. Bagă-l. Trebuie pus în tigaia. Vezi că eu pun de aici. Stai că nu știu care... Aia albastru care ai. Nu, păi ia uite, eu puteam la mine. Să nu spun că stai mare ce bine stăteam în curmă. Mai e, mă, bă. Plasa? Care-s? Ia, tată. Ia-o și pe asta. Uite mai una mai mare aici. E vie. Uite, e vie. Poate mai e încolo. Păi și pe cine să prinde faptul, dragă? Asta trebuia făcută plângă. Să vezi cine vrea să o scoată. Ia-o ce mare e asta. Ia-o, mă. Ia uite, Stai puțin. ce frumusețe de pește. Uite-o. Că aveam și eu acolo. Cel mai bolos nu e roșioară. Gata? Nu mai băga înapoi. Pitește undeva de unde ai luat. Nu-i dă foc acum. Hai că am și o brichetă. Am și o brichetă. Ai grijă de lansete, să nu... Da. Ia. Hai să-i batem preventiv. Știi? Ei vezi la protagoniști pescari au bătut alt pescar. Ăștia în galerie, în Ungaria. Steaua Gădinau. Peste tu să bate așa, nu numai lângă. Băi, că asta e serioasă în cava și numai o parașută mai oasă. El a văzut zilele trecute plasa. Și ce fac eu, mă, la treia? Dă-mi pula bine că e mars. Dar cine a agățat-o, mă? Se vedeau putitoarele sus? Nu se vedea nimic. Nu, bă, că nu se vedea nici la ea nimic. Da, v-am chemat. Eram singur cu toți nebunii ea. Și era și un strap frumos. Aveam noi și pula morților. Bă, nu e bă, un ziar, o ceva. Băi, toată la vă. Asta e posibil. De ce băgați? De ce băgați? Asta e ce bine. Ia sună-mă la poliție. Ia te mă, pun. Ce poți să faci? Vorbesc serios. Ce poți să faci în poliție? Ce poți să faci în poliție? Bă, de ce băgați pe asta? Ca să vrei. Păi, bă, tată, Că e gârl. E gârlă, păi așa să dă cu plase. Stai ca noi, așa, sportiv. Nu știi sportiv. Aici nu e gârl sportiv. Cum e? Păi nu e gârl sportiv asta. Că nu e cu plată. Că nu e cu plată și nu e cu nimic. Asta e ca la Ceaușescu. Tu erai născut atunci? Nu era. Nu erai. Deci acum cu ei, au Ceaușescu? Da, mă, Ceaușescu, ca cu el, văcăroa cu ei. Băi, nepoate, bă. Băi, bagă-te ca poate gârlă puncită de mine în 86, în 84. Aici am muncit la canalul ăsta. Te-ai muncit aici? Era departe, bă, e departe. Și e frumos să băgați plase așa? Mai chiar că odată că s-ar putea să mă duc.